Aș vrea să am o meditație astăzi la Salmul 121. Am auzit cântările acestea frumoase care ne îndeamnă să ne punem nădejdea în Dumnezeu. Un salm care are numai 8 versete. Am să citesc Salmul 121. Îmi ridic ochii spre munți. De unde îmi va veni ajutorul? Ajutorul îmi vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Da, El nu va îngădui să ți se clatine piciorul. Cel ce te păzește nu va dormita. Iată că nu dormitează, nici nu doarme cel ce păzește pe Israel. Domnul este păzitorul tău. Domnul este umbra ta pe mâna ta cea dreaptă. De aceea nu te va bate soarele ziua, nici luna noaptea. Domnul te va păzi de orice rău. Îți va păzi sufletul, Domnul te va păzi la plecare și la venire, de acum și până în veac. Amin. Domnul te va păzi la plecare și la venire. Desigur că noi plecăm de acasă și venim de acasă numai prin ajutorul lui Dumnezeu. De aceea, cum erau cântările și cântarea aceasta despre rugăciune, este bine ca întotdeauna la plecare din locuință să nu plecăm până când nu facem o rugăciune către Dumnezeu pentru protecție. Câți n-au plecat de acasă și nu s-au mai întors? Noi avem nevoie de protecția lui Dumnezeu, așa cum se spunea și în cântările acestea frumoase. Dumnezeu e acela care ne protejează. Dar sigur că toți oamenii pleacă de acasă dimineața să duc unii la muncă, alții mai tineri la școală. Noi am plecat în dimineața aceasta pe calea undelor și depinde unde pleacă fiecare. Sunt exemple și în Biblie de plecări în locuri bune și plecări în locuri negative care duc la moarte. Slăvit să fie Domnul că în dimineața aceasta noi am avut ocazia aceasta să ieșim pe calea aceasta a undelor din casa noastră la un loc binecuvântat, unde se laudă numele Domnului. Despre plecări negative găsim scris în Biblie, în Isaia 37:28, despre regele asirian Sanherib, despre care Dumnezeu a declarat: dar eu știu când stai jos, când ieși afară, când intri și că ești mânios împotriva mea. Regele acesta a venit să cucerească Ierusalimul în timpul lui Ezechia. Și pentru că Ezechia împreună cu prorocul Isaia s-au rugat Domnului și Domnul a făcut o mare minune. Când conducătorul armatei lui Sanherib, Rabșache, o bajocorit pe Dumnezeul lui Israel, ba mai mult, o trimis o scrisoare în care bajocorea numele lui Dumnezeu. Ezechia împreună cu Isaia s-au dus în templu, au pus scrisoarea pe altar și au spus: Doamne, privește cum te bajocorește. Și Dumnezeu, așa cum am citit, știa despre omul acesta, așa cum știe despre fiecare om din lumea aceasta, și a spus: pentru că Sanherib a fost mânios împotriva mea, îl voi nimici. Și Dumnezeu face o minune, armata lui așa de numeroasă care înconjura Ierusalimul, într-o singură noapte au murit toți loviți de Îngerul Domnului. Cei din
Cercetătorii din istorie spun că într-adevăr s-a întâmplat lucrul acesta datorită unei molime, unei ciumi care a decimat armata lui Sanherib. Ca să aibă o explicație cât de cât științifică, spunem noi în ghilimele. Dar Biblia spune că Îngerul Domnului a luptat pentru ei. Slăvit să fie Domnul! Apoi găsim tot în Biblie oameni care au fost lăudați pe Domnul pentru ieșirile, plecările lor și venirile lor. Găsim scris în 1 Samuel 29 cu 6 despre David. Într-un psalm, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: Doamne, adu-ți aminte de David și de toate necazurile lui. Ajuns într-o situație când fugea de socrul său, regele Saul, să apeleze la dușmani, la filisteni, și s-a refugiat la Achish, care era regele filistenilor atunci, domnitorul lor. Și auziți ce mărturie face Achish despre David, cum l-a lăudat pe omul lui Dumnezeu. Viu este Domnul că ești un om curat la suflet și îmi place să te văd mergând și venind cu mine în taberă, căci n-am găsit nimic rău în tine și de la venirea ta până în ziua de azi. Îmi place să te văd mergând și venind cu mine. Iată un păgân care nu-l cunoștea pe Dumnezeul lui Israel, a găsit în David omului Dumnezeu și în cuvintele acestea îl laudă și zice: îmi place să te văd mergând și venind cu mine. Atât în prezent cât și în istorie, venirile și plecările omului pot încuraja sau pot descuraja pe oameni. Dar cea mai mare venire a noastră este atunci când venim la Domnul nostru Iisus Hristos, unde găsim mântuire. În Ioan 10 cu 9 găsim scris cuvântul lui Dumnezeu, ceea ce Domnul Iisus a spus: eu sunt ușa. Dacă intră cineva la mine, va fi mântuit. Va intra, va ieși și va găsi pășune. Având părtășie cu Domnul nostru Iisus Hristos, noi venim la El și venim și avem binecuvântarea aceasta de a găsi pășune. Ce înseamnă pășun verzi? Pășun verzi înseamnă hrană pentru suflet. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos! Dumnezeu, și în dimineața aceasta, Domnul Iisus Hristos ne-a dat hrană pentru sufletele noastre prin cântările acestea frumoase, prin mesajul Evangheliei. Slăvit să fie Domnul! Unde să mai găsesc pășun verzi astăzi? Pășun verzi le putem găsi și, așa cum spuneam înainte de a ieși pe poarta ușii noastre, pe poarta și pe ușa cămăruței noastre, în rugăciune. În Matei 6 cu 6, cuvântul Domnului spune: și tu când te rogi, intră în odăița ta, încuie ușa și roagă-te tatălui tău care este înascuns, și tatăl tău care vede înascuns îți va răsplăti. Intră în odăiță și te rogă, iar apoi ieși cu puterea pe care ți-o dă Dumnezeu, putere reînnoită, și lucrează pentru Domnul. Unde se mai găsesc pășun verzi astăzi? Se găsesc în serviciu public de închinare, în biserică.
Și spunem și noi ca David, mă bucur că mi se zice, haidem la casa Domnului. Slăvit să fie Domnul. Ne bucurăm când suntem chemați, când sora Oltea, fratele păstor Vaipan ne trimite linkul ca să intrăm, să găsim pășun verzi. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos! Și apoi avem și o atenționare. Să nu părăsim adunarea noastră, casa Domnului, cum au unii obicei, ne spune Pavel în Evrei 10 cu 25. Desigur, am văzut mărturii și pe alte site-uri care funcționează de 4 ani, că au intrat unii, dar n-au rămas. Nu mai răspund la apel. Domnul să ne ajute să fim consecvenți, să iubim pășunile verzi, să iubim calea către rai, că este o singură cale. Eu sunt calea, adevărul și viața, au spus Domnul Iisus Hristos. Unde este prezent cuvântul lui Dumnezeu, unde se laudă Domnul Iisus Hristos, sunt pășun verzi pentru sufletul nostru, slăvit să fie Domnul. Apoi vreau să menționez că ne simțim bine, dar nu ca spectatori, nu ca să fim văzuți de oameni, nu? Ci închinători activi, oameni care fac din inimă lucrarea Domnului și în cămăruță, și pe site-urile acestea care promovează cuvântul lui Dumnezeu și pășunile verzi, slăvit să fie Domnul Iisus Hristos. Iubiți frați și surori, timpul este înaintat. Apostolul Pavel spune în 1 Corinteni 16 cu 17 și 18, mă bucur de venirea lui Ștefana, lui Fortunat și Ahai. Ei au împlinit ce lipsea din partea voastră, căci mi-au răcărit Duhul meu și Duhul vostru. Avem nevoie, lumea are nevoie, noi avem nevoie de oameni ca Ștefana, Fortunat și Ahai. De oameni ca frații noștri iubiți, păstorii aceștia care ne aduc cuvântul lui Dumnezeu și ne înviorează sufletele noastre și ne duc la pășuni verzi. Avem nevoie de surorile acestea scumpe care laudă pe Domnul din toată inima lor. Și dați-mi voie să cred că nu numai când se transmite, ci și în cămăruță, laudă pe Domnul. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos! Vă dorim tuturor fraților și surorilor ca dragostea, bucuria și pacea lui Dumnezeu și binecuvântarea specială pe care o menționează Psalmul 121. Domnul să te păzească la plecare și la venire de acum și până în veac. Amin.